Salutare, dragi albinuțe hărnicuțe! Bine ați venit la Albinuțele hărnicuțe fac fursecuri de sărbători? Eu cred că da. Tocmai de aceea v-am pregătit câteva idei. Dar mai înainte trebuie să vă readuc aminte de rețetele pe care le am deja publicate pe canal. Și anume, fursecuri nuci făcute cu unt și untură, ceea ce rezultă în coji realmente fragede, fursecuri cu stafide, care sunt preferatele mele și le fac în fiecare an de Crăciun, și fursecurile cu gem de prune, care cu siguranță or să vă surprindă plăcut. Am să vă pun linkuri la sfârșit. Astăzi am să vă propun 3 rețete noi, care cred eu că sunt destul de populare și că o să le găsiți interesante. Este vorba de paleuri, pricomigdale și fursecuri șprițate. Să începem cu paleurile. 150 de grame de unt, 80% grăsime, la temperatura camerei, 150 de grame de zahăr pudră, 4 ouă, 180 de grame de făină, 40 de grame de amidon și o fiolă de aromă de portocală. Pentru cremă, 80 de grame de unt gras la temperatura camerei, 120 de grame de zahăr pudră sau 140 de grame de fondant, 50-60 de grame pesmet de biscuiți, 15 grame cacao, o fiolă aromă de rom și pentru decor 150 de grame de ciocolată amăruie. Compoziția de fursecuri se face imediat, așa că mai întâi preîncălzim cuptorul la 200 de grade Celsius. Pregătim 2 tăvi cu hârtie de copt. Rețeta mea este cea din rețetarul de cofetărie, dar am adaptat-o puțin și am adăugat propriile mele secrete. Unul din aceste secrete este folosirea unei părți de amidon în amestec cu făina. Acesta diluează glutenul din făină și va da un fursec mai fraged care se topește în gură. Acest secret se poate aplica în multe rețete de fursecuri. Separăm ouăle. Aici am adaptat puțin rețeta originală pentru că la proporția noastră de ingrediente reveneau 5,6 gălbenușuri. Așa că am testat să văd cum pot să le reduc cu un impact minim și putem folosi 3 gălbenușuri și un ou întreg. Albușurile rămase le vom folosi în următoarea rețetă. Iarăși, un mic secret este să nu adăugăm ouăle în aluat pur și simplu, ci să le spumăm înainte. Asta înseamnă că vom îngloba aer, ceea ce va face fursecurile puțin mai afânate. Într-un castron mai mare punem untul, care trebuie să fie la temperatura camerei, și peste el zahărul. Nu trebuie să fie neapărat pudră, dar eu îl prefer pentru că se dizolvă mai repede. Adăugăm și o fiolă întreagă de aromă de portocală. Mixăm la viteză mare până ce untul capătă o culoare mai deschisă, ceea ce înseamnă că a încorporat și el aer. Apoi adăugăm ouăle spumate și le mixăm și pe ele câteva secunde, doar până ce le omogenizăm. Punem și făina în 2 părți. O înglobăm cu ajutorul unei palete și nu cu mixerul, pentru că el încurajează legarea glutenului din făină și la fursecuri aceasta chiar nu este un lucru bun. Transferăm aluatul într-un poș cu dui simplu, rotund, cu deschiderea de 1 cm. De fapt, duiul nu este obligatoriu, puteți să ia direct vârful poșului la 1 cm. Lipiți hârtia de copt de tavă, folosind puțin aluat în colțuri. Trasați bastonașe, nu foarte apropiate unele de altele. Ale mele au între 4-5 cm lungime. Nu le faceți mari pentru că le vom lipi 2 câte 2 mai târziu și în plus dacă le faceți prea mari nu se coc bine. Vor ieși cam 2 tăvi din această compoziție. Se dau la cuptor la 200 de grade Celsius timp de 6 minute. Poate dura ceva mai mult sau mai puțin în funcție de cuptorul vostru, așa că trebuie să stați cu ochii pe ele. Așa arată când sunt gata, albicioase și doar ușor mai colorate pe margini. În interior are o structură ușor rafinată și este foarte fraged și aromat. După ce am copt toate fursecurile și s-au răcit, ceea ce nu va dura foarte mult, vom face crema. Peste unt adăugăm zahărul, cacaoa
și o fiolă de aromă de rom. Omogenizăm. În mod normal, crema se face cu fondant, nu cu zahăr pudră, dar pentru că nu este chiar foarte simplu de făcut, am căutat o metodă să le evit. Dacă vreți să-l folosiți totuși, aveți toate detaliile de preparare explicate cu lux de amănunte la rețeta de bomboane fondante. Vă las link și pentru ele la sfârșit. Ca să mai întărim crema, vom adăuga pesmet fin de biscuiți. Eu macin biscuiții în râșnița de cafea, dar cu răbdare se pot da și pe o răzătoare cu ochiuri foarte mici. Adăugați până aveți o consistență mai fermă, astfel încât crema să nu iasă din fursec atunci când mușcați. Eu l-am adăugat aproape pe tot. Următorul pas este să împerechem fursecurile. Mie mi-au ieșit 45 de bucăți. Pentru decor, topim ciocolata al microunde. Dacă este prea văscoasă, o mai subțiem cu puțin ulei ca să devină fluidă. Știu, o să-mi spuneți că uleiul în glazură e grețos, dar de fapt uleiul, cel puțin uleiul de calitate, are un gust neutru și nu se simte. Dacă uleiul este rânced sau nu este bine rafinat și are gust de floare, atunci da, se va simți. Transferăm într-un poș sau un cont de hârtie sau chiar o punguță de plastic tăiată la un colț și desenăm pe fursecuri un grilaj. Există o problemă totuși cu ciocolata și anume că nu se întărește la temperatura camerei și ne mânjim tot timpul pe mâini când vrem să mâncăm un paleu. Ca să rezolvăm această problemă, ori păstrăm fursecurile într-o cameră mai rece, ori folosim imitație de ciocolată care are un punct de topire mai mare. Imitația de ciocolată este aceea foarte ieftină care se vinde sub denumirea de tabletă sau cuvertură. Deci procedați cum credeți că este mai bine. Le lăsăm să se usuce și gata. Bricomigdale. Ingrediente: 3 albușuri de ou, 50 de grame de migdale măcinate și 60 de grame de nucă măcinată, 150 de grame de zahăr tos, 15 grame de făină, esență de migdale, esență de vanilie și o linguriță de zahăr pudră. Această rețetă provine tot din rețetarul de cofetărie și este puțin surprinzătoare, o să vedeți de ce. Punem albușul și zahărul tos într-o cărăticioară. Cu un tel amestecăm bine cam 2 minute până ce mixtura devine albă, semn că a încorporat puțin aer. Apoi se adaugă nuca și migdalele măcinate. Apropo, puteți spune doar nucă sau doar migdale, cum aveți. Mie mi se par mai bune așa. Acum, punem pe foc, nu foarte mic, ci mediu. Amestecăm continuu. Prima dată când am citit am zis că trebuie să fie o greșeală, dar nu este. E un pas corect și foarte important pentru că stabilizează albușul și reduce umiditatea în același timp. Dacă arată așa cum vedeți aici, este gata, putem să ne oprim. Transferăm într-un alt castron ca să-i grăbim răcirea. Adăugăm făina. Nu măriți cantitatea de făină, nu este nevoie. Adăugăm și aromele. Eu folosesc aici o linguriță de esență de vanilie și o jumătate de fiolă esență de migdale. Ca să se răcească mai repede, eu dau mixtura 20-30 de minute la congelator, suficient timp cât să strâng în bucătărie, să pregătesc tava și să preîncălzesc cuptorul la 150 de grade Celsius. Lipim foaia de copt ca să nu se miște și realizăm fursecuri rotunde cu ajutorul poșului. De aici ies cam o tavă de fursecuri. Cu degetul umed presăm vârfurile aluatului. Ultimul pas este să cernem deasupra o ploaie foarte fină de zahăr pudră. Cantitatea de zahăr este infimă, dar necesară, pentru că el va deshidrata suprafața, va da luciu și va forma crăpăturile acelea specifice bricomigdalelor. Dăm la cuptor la 150 de grade Celsius timp de 30 de minute.
Așa arată când sunt gata. Așa arată un fur sec dacă nu dați compoziția la rece mai întâi. Nu este greșit, doar diferit. El se lățește mai mult, ceea ce, evident, îl va face mai subțire și mai crocant. Înăuntru va fi doar puțin moale și cleios. Când compoziția este rece și fermă, fursecul rămâne mai mic și mai grăsun, este crocant pe din afară, dar mai moale și mai cleios pe dinăuntru. Depinde doar de voi cum vreți să faceți. Fursecuri șprițate. Ingrediente: 150 de grame de unt gras la temperatura camerei, 100 de grame de zahăr pudră, 160 de grame de făină, 40 de grame de amidon, un ou, o fiolă aromă de vanilie, câteva cireșe confiate sau bucățele de rahat. Începem prin a preîncălzi cuptorul la 170 de grade Celsius. Secretele pe care le-am aplicat la paleuri le aplic și aici, anume o parte din făină, o înlocuiesc cu amidon ca să diluez glutenul și să obțin un fursec fraged, iar oul nu îl folosesc ca atare, ci îl voi spuma mai întâi. Peste unt punem zahărul și aroma de vanilie. Mixăm până ce devine alb, semn că a încorporat puțin aer. Adăugăm oul spumat și îl mixăm și pe el câteva secunde. Apoi adăugăm făina în 2 tranșe și o încorporăm cu paleta. Pentru aceste fursecuri avem nevoie de un poș cu dui stelat. Eu îl voi folosi pe acesta cu mulți dințișori mici. Cu acest aluat puteți face o mulțime de forme după imaginație, dar eu am să vă arăt doar 2. Ținem poșul drept și îl strângem. Așa obținem niște floricele simple și simpatice. În mijloc puteți pune bucățele de rahat sau cireșe confiate. Eu, pentru că mă simt zgârcită în acest moment, am să pun doar o jumătate de cireașă. Puteți face și inimioare în acest mod, ca 2 lacrimi de aluat care se unesc în partea ascuțită. Se dau la cuptor la 170 de grade Celsius timp de aproximativ 15 minute. Așa arată drăguțele. Așa arată și înăuntru. Dragilor, acestea au fost rețetele de astăzi. Sper că v-au plăcut și că or să vă fie de folos. Iată și linkurile pe care vi le-am promis. Dacă nu le știți, vizionați-le și pe ele, eu cred că merită. Iar până data viitoare, pupici mulți și numai bine!